crezi că mă impresionezi? Și aici ai schimbat banda și nu ai văzut, cred că, a? E problema ta că schimb banda. E problema mea, pe atâta timp cât ești pe stradă, e problema mea. Ți-am atras atenția să fii atent. Păi la ce? Asta zic, la ce? Că nu știu la ce te Erai referi. prea aproape de mine. Cum? Erai prea aproape de mine. Eu eram prea aproape de Da. tine? Păi tu n-ai văzut că se îngustează banda, ai dat semnal dreapta și veneai peste mine? Păi zi! Vrei să ne certăm? Chiar n-am ce vrei. Deci ți se pare că vreau să ne certăm? Adică te-am întrebat frumos, de ce nu dai semnal că schimb banda? mai atent atât. Altceva ți-am cerut nimic. Nu te-am înjurat, nu nimic. Știi și eu te-am înjurat? Te-am vorbit frumos. Eu te-am întrebat de ce nu dai semnal că schimb banda? Eu am dat semnal. Când ai schimbat banda aici? Pe partea asta nu, pe partea cealaltă am dat semnal. O să ajungi pe YouTube și vedem dacă ai schimbat banda sau nu. Da?